bă, mie nu-mi place Abi. E un copil de câți are, 15 ani, 12 ani, nici nu mă interesează, care de-abia știe să vorbește. Salutare fraților, ce mai faceți? Eu sunt Alex, iar pentru acest clip am pregătit special pentru voi încă o reacționare, desigur, la răspunsul lui Lino la disul lui Abi pe care le-a dat lui Lino. Ok, lăsând gluma la parte, eu o să vă spun sincer, mie nu-mi plăcea Abi, nu ascult muzica lui, nu mă interesează de viața lui, să facă ce vrea, nu mă interesează. Dar am zis să reacționez și eu la Lino, gen că mie îmi place Lino, ascult muzica lui, nu ascult Abi, de ce nu reacționează la piesa lui. Înainte să începem reacția, aș aprecia foarte mult dacă mi-ai lăsat la comentarii, acum repejor, intră la comentarii și lasă și mie o întrebare pentru Q&A, pentru că luni vă pregătesc niște întrebări pentru... Hai fraților să începem și cu reacționarea, pentru că pentru asta ați intrat, nu? Hai să vedem, dăm și noi aici un mare start, dăm asta puțin mai mic și haideți să vedem. L-ai dat în gât pe pușcă, ești un gunoi, n-ai dreptul să vorbești de noi, ești un gherțoi. Mamă, deci ai văzut deja, ești un gunoi, ești un gherțoi, mamă, deci a început tare băiatul ăsta, mă. Bravo, mă. Oricum, v-am zis, mie nu-mi place Abi, să zic aici tot ce trebuie. Oricum, stai să dăm aici un mare like. Ia stați așa să vedem aici ce zice. Text, Lino șeful tău. Știți că la Abi de fapt era text el și taică-su gen. Știi că i-a scris și taică-su versurile. Ok, hai să dăm drumul la mai departe. Bine, și asta cu... Bine, am ce să fac, am oprit din nou. A zis că uiți că ai fost acolo cu noi, gen că a fost la un concert, nu mai știu dacă îl știți, sau cred că greșesc eu, nu știu. Era Lino, Abi și parcă și Mario la ziua cuiva, cred, sau la concert. Și pana mea, na, dai seama că acolo probabil s-au simțit bine, am crezut că sunt prieteni și acum mai face disul ăsta și hai să mai ascultăm puțin. Logic câștigă la lui. Ai pierdut din start, ștergem cu tine pe jos. Ești prost, Abi. Ești prost, Abi, prost. Ștergem cu tine pe jos. Prost, ai pierdut din start, ștergem cu tine pe jos. 4 luni pentru cel mai slab dis. Te-ai născut că la avorturi era închis. Logică 4, boss. Azi o să-ți fac reclamă gratis. Tu trebuia să fii la cer și în Paris. De azi ești animalul meu de companie. Pozez cu banii. Bă, acum toate ca toate, dar cu reclama asta gratis, nu știu ce să zic, bossule, că a făcut 4, uitați-vă și voi aici, are 4,3 miliarde, 3 milioane de vizionări, pe lângă 2 milioane, da? Dar bine, a scos și mai o zi, cred că o zi, 2 acum. Hai să vedem. Dar rămâi o sărăcie. Hai salut, sunt șeful Nice. tău. Te scui pe lumea când te vede prin Buzău. Te iau la mișto, că vreau Bun. că pot. Tu te crezi gropan, dar te îngrop. Cum să înjuri de morți când tu ești mort de ziua ta îți dau colivă, nu tort. Brigada ta sunt băieții. Bună fraza asta, bună. Te-am găsit cu gami în brațe când te-am vizitat. Plângeai când te-am vizitat, jurai că nu ne mai dai ocazii. Tu vrei să faci bănuți și să te muți de pe la cazi. Doriane, e sub Bibabzi pe tine că a zis Abi că-ți place să te dai și la copile. Milioane, nu le ai nici măcar pe foaie. Ești prăjit, dar nu te lași, unchiule al pe tigaie. Ești prost, Abi sau prost? Mamă, bă, toate ca toate, sună super bine instrumentală, deci mie îmi place maxim. Ok, am întâlnit eu o problemă tehnică, nu e nicio problemă. Bă, toate ca toate, dar mie îmi place foarte mult instrumentalul. Mie îmi plac majoritatea instrumentalelor de la Lino, le ascult. Mai ales, deci mie cred că piesa care mi-a plăcut foarte mult, mi-a plăcut aia sus ca Jordan, dacă mai știți. A fost extraordinară. Bă, până la urmă acest răspuns la disul lui Abi e ok, nu știu dacă trebuia neapărat să-i dea, dar probabil a enervat foarte tare și a zis că trebuie să-l facă, a simțit chestia asta. N-a făcut rău, uite, în trending, gen pe locul 3, probabil pe locul 1 e Abi care și urmează. Dacă vreți, lăsați în comentarii dacă vreți să facem reacționare și la Abi, dar bă, mie nu-mi place, gen, dacă aș face reacționare, ar fi totul negativ oricum, știi? Așa că, bă, hai să vedem ce mai zice băiatul ăsta. Hai să vedem ce mai zice băiatul ăsta. Ești prost, Abi! Ești prost, Abi sau prost? Ai pierdut din start, ștergem cu tine
Mamă, măi, cum a dat-o pe asta, bă, băiatule. A, bă, că le-a gândit bine, bă, măcar nu le-a scris taică-sul, știi? Aia zic. Vezi că ești ultimul prost și cu nervii la pământ. Abi e buji, se dă cu ruș. Dacă velea e câine, tu ești cățeluș. Travestitul e vestit cu clitul de pluș. Eu sunt Mamă, dacă Alex, cum ai zis, mă, dacă Velea e câine, tu ești cățeluș. Da, bă, de la Pechinești, de la mic. Și Velea probabil e un Rottweiler sau ceva de genul. bombă nucleară, tu nici măcar cartuș. Ai fost foaia în velea, nea belea, că nu te... Mamă, cum arată și pe asta, eu sunt bombă nucleară, tu nici măcar nici cartuș. Nice. Ți-a dat rușinea aia mare, umblai cu punga pe cap. Dacă am fi în USA, tu erai o altă crimă. Când apare eu cu ai mei, fugi de parcă n-ai splină. L-ai dat încât Mă, că le dă bine, bă, n-ai ce să zic. noi n-ai dreptul să vorbești de noi. Ești un ghețoi, uiți că ai fost la gol. Dăm boi, ai poze cu noi. Nu vrei să Aici intră refrenul la blană. câștigăm noi. Bă, refrenul este foarte adevărat, sincer, având în vedere că a fost cu el. Probabil au fost în anumite concerte, chestii și s-au distrat foarte bine. Și acum ăsta îi face dis pe anumite chestii. Bă, dacă vreți, chiar, pe bune, chiar mă gândesc dacă să reacționez și la Abi, ar fi, cred că, incredibil. Ești prost, Hai să Abi vedem. sau prost, prost. Abi. Ai pierdut din start, ștergem cu tine pe jos. Ești prost, Abi sau prost, Abi. ai pierdut din start, ștergem cu tine pe jos. Ești un jeg, ți-a spus-o unchiul, ți-o spun și eu, o știi și tu. Te-ai luat de familia noastră, ai băgat la... Ești un jeg, ți-a spus-o și încă, ți-a spus-o și eu. Bă, deci am zis că l-a afectat foarte, foarte tare chestia asta. Și, na, de fapt nu înțeleg că nu știu. Ești o lătură a internetului, un virus pentru copii care te ascultă. Azi te-am băgat în carantină, marș la coteț, te scot când vreau eu afară. Nu ți-e rușine să vorbești prost de Antonia, nici nu o cunoști. Ești un închipuit care inventează povești și minte lumea. Rămâi un jeg și tu... Bă, aici îi dau cea mai mare dreptate din lume pentru că, bă, el cântă despre... Nu știu, bă, acum hai să o dăm drept. Abi ăsta, nu știu, bossule, dar că se uită foarte mulți copii la el și înjură, face anumite... Deci de-am cuvinte, mai ales că a zis și bine, a zis și ăsta foarte bine, că jură de morți, înjură de toate alea și se ia de toată lumea când el e, să nu zic ce e, știi? și echipa care te susține. De la oamenii care îți scriu versurile până la cei care îți dau rec. Îți înțeleg frustrarea. E normal să fii invidios pe toate lucrurile bune care ni se întâmplă aici la Golden Boy. Oh, bine. Bă, a dat-o bine și cu ultima parte, că îl înțelege că e invidios pe toate lucrurile bune care se întâmplă la Golden Boy. Această industrie e una foarte, foarte mișto, ascult aproape toate melodiile de la ei. Ia uite, și următoarea care urmează e Abi, știi? Câinele meu. Bă, foarte urât că a făcut acest dis Abi, e foarte, foarte urât. A vrut să, probabil după carantina asta a scos o melodie, a zis, hai bă, să facem ceva să spargă toate topurile, chiar dacă îl rănește lumea, știi, pe el nu interesează mai nimic. Bă, toate ca toate, disul ăsta, răspunsul la dis mie mi se pare mai bun decât din disul lui Abi pentru Lino. Și bine, sunt subiectiv, dar asta e, boss, mie îmi place Abi, mie îmi place... Nu! Să-mi scot asta din cap, nu știu ce am zis, Mie îmi place Lino, îmi place foarte mult muzica lui, instrumentalul, versurile, tot, e foarte șmecher. Și bă, sper că v-a plăcut această reacție, nu uitați să lăsați un mare like, să dați un subscribe și pe acel clopoțel din dreapta ca să primiți și voi notificări când postez în primele minute, să dați și voi acolo un comentariu. Nu uitați de întrebările pentru Q&A, pentru că mă voi uita la toate, deci la toate și vă răspunde la fiecare, sper să nu mă vin niciuna. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult, vom mai reacționa dacă vreți, lăsați la comentarii, nu uitați să-mi dați și mie un follow la damian.alex00 și aceasta a fost reacția, pa! Ștergem cu tine pe jos. Ești un jeg, ți-a spus-o unchiul, ți-o spun și eu, o știi și tu. Te-ai luat de familia noastră, ai băgat la mijloc copii nevinovați și ai înjurat de morți. Ești o lătură a internetului, un virus pentru copiii care te ascultă. Azi te-am băgat în carantină, marș la coteț, te scot când vreau eu afară.